Oh, Natalie. Pe când eram mult mai tânăr, mă îndrăgostisem de Natalie Wood. Chiar și acum cred că dintre toate actrițele, ea merită cel mai mult dragostea mea. Îmi dau o notă bună, că nu m-am amorezat de BB sau, Doamne ferește, de Marilyn. Rușinea asta n-am pățit-o. Dar Natalie Wood e foarte onorabil. O iubeam pe Natalie Wood. Ne plimbam serile împreună în zona Tunar, Dorobanți, Dionisie Lupu. O țineam după umăr, iar ea mă ținea după mijloc. Mai ales toamna, era foarte frumos. Nu-i păsa că eram în uniformă de liceu. Mircea îmi spunea, Mircea, ești minunat. Ești tot ce o intelectuală și-ar putea dori. Și tu, pisicuță, ești minunată. Umblam printre frunzele veștede, nimeni nu ne înțelegea. Eram prea sensibili, prea diferiți. Natalie, spuneam. Oh, Natalie, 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 ce frumos este numele tău, știi, Natalie? Acum nu sunt nimic, pe când tu ești celebră, ai o filmografie în spate. Dar am să muncesc, Natalie, ai să vezi, am să câștig bani. Și serile de toamnă erau așa triste și ochii marei frumoasei mele așa adânci. Apoi a început să fulguiască și tramvaiele făceau flacără verde la contactul cu firele ude. Trecuseră ani, aveam deja glorie, bani și femei. Publicasem la Paris și la Chicago. Mă mai duceam la Cantemir doar din obișnuință, din sentimentalism. Serile mă aștepta Natalie la poarta liceului, în minusculul ei Porsche, cu care ne îmbârteam extrem de încet pe strada Profetului, pe Caporal Troncea și iar pe Viitor. Țin minte că într-o seară a oprit mașina lângă trotuar și a prins o țigară în întuneric și cu vocea ei senzuală, dar răgușită și îndurerată atunci, mi-a mărturisit că mă înșelase cu un bărbat. Mircea, trebuia să-ți spun, n-am fi putut continua altfel. Știi, n-am vrut nicio clipă să mă culc cu Robert, dar e atât de insistent, blonzi ăștia scumpliți. Dar crede-mă, Mircea, crede-mă că tot tu rămâi cel mai bun. Am iertat-o. Ce nu se iartă unei depravate, se iartă unei femei superioare. Înșală-mă cu fapta, dar nu cu gândul. Atât i-am spus. Apoi am plecat în armată. La Cristi Teodorescu venea aproape săptămânal Daniela. La Mera venea actuala lui soție. Până și lui Romulus i-a venit odată cineva. Natalie nu m-a vizitat niciodată. Duminicile stăteam ca un păcălici la corpul de gardă și priveam cum alții își sărută iubitele, cum le apucă mânuțele peste masă. La curăsitul armamentului citeam pe purici cinema. Decupam tot ce era despre ea. Despre ea. 10 ani n-am mai știut nimic despre ea. Viața ne-a despărțit. Când, acum vreo săptămână, căutând benzi de magnetofon, pe cine văd la discul de cristal pe lângă Lipscani? Natalie. Natalie era din nou în România. Dar cât de îmbătrânită. N-am vrut să-i vorbesc și am plecat înainte să mă vadă. Afară o aștepta spălăcitul de Redford cu Cadillacul. Nu, supele reîncălzite sunt fade. Nu, Natalie, ai ales. De acum mergi pe drumul tău. Și totuși de ce, când m-am întors la vilă, cele 17 camere mi s-au părut goale. Prin geamul înghețat mi-am privit multă vreme piscina în care plutea o frunză. O motocicletă parcată sub stele. Sunt o motocicletă parcată sub stele, lângă vitrina magazinului de reparat televizoare. Din gang vine curent. Sunt palidă, slăbită. În magazin au lăsat un bec aprins, așa că vreo 2 tuburi catodice, ghivece cu asparagus și cactus, rafturi de cornier înțesate de carcase de televizor, casete Agfa și cabluri, luce stulbure, îmi populează singurătatea. Căci mă simt singură. În oglinda mea retrovizoare roiesc galaxiile, aburesc stelele în roiuri globulare, își trimit gâfâitul radiosursele, toate îndepărtându-se în fugă, ca niște criminali de la locul faptei,
lăsând o dâră de sânge în urmă. Ce liniște! Câteodată mă întreb ce-o însemna să faci dragoste, căci ei vorbesc doar despre asta. În fiecare sâmbătă ei mă încalecă și mă târăsc pe șosele. Văd dealurile, norii, soarele, picăturile de ploaie. Interlude. This reminded me of the beginning of John Lennon's Mother. Ce liniște! Câteodată mă întreb ce-o însemna să faci dragoste, căci ei vorbesc doar despre asta. În fiecare sâmbătă ei mă încalecă și mă târăsc pe șosele. Văd dealurile, norii, soarele, picăturile de ploaie, copacii încurcându-se în curcubeu. Ah, cilindrii mei îmi tică e nebunește. Atunci chiar simt că trăiesc. Ei intră în motel și fac dragoste. Ei sunt stăpânii și se simt liberi. Dar cum poate fi cineva liber când e făcut din celule? Și înapoi în gang, lângă vreo dacie prăfuită. Mi-e sete de dragoste. Dacă aș putea iubi măcar un ștecăr cu prelungitor din vitrina asta, mi-aș luneca degetele pe pielea lui de plastic alb, dacă ar vrea și dacă aș avea degete, dacă aș putea să trăiesc, măcar și în câmpul bioelectric al cactusului. Curând, curând o să mor și n-am făcut nimic în lumea asta. Or să mă arunce la fiare vechi, or să-mi crape farul și becul ars o să-mi atârne de două firișoare de liță. Toată viața i-am ajutat pe alții să facă dragoste, iar eu o să mor printre bobine, magneți și ciulini. Sunt o motocicletă parcată sub stele. Dimineața or să mă încalece iar, or să-mi sucească ghidonul, or să mă ambreieze și iar pe asfaltul multicolor, printre dealurile roșcovane, printre munții albaștri, prin depresiuni străbătute de râuri, peste pasajele de cale ferată, prin orașele de provincie cristaline, rulând contra vântului, prin stropii de ploaie și gazul de eșapament, mâncând kilometri. Asta o însemna să faci dragoste? Oricum, asta e consolarea mea, e meseria mea, e dragostea mea. Pentru asta merită să fii singur. Thank you.